Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit! Astăzi facem etalarea bonus cu mesaje de la cărțile Oracol pentru luna decembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Nu mai pierdem timpul, începem să vedem primele mesaje pentru voi. Ce trebuie să mai auziți de pe acest canal? Coerență, ți se tot cere coerență, dragă geamăn. Atenție la acest aspect, pentru că știm cu toții că energia gemenilor este de, într-un fel sau altul, hai să spunem, de disociere. Da? Indiferent pe ce plan al vieții tale, tu ai nevoie de concentrare, pentru că coerența ce înseamnă? Doamne, trebuie să fiu de acord cu mine, ce zice mintea mea, ce zice sufletul meu, ce zice percepția mea exterioară, da? Aici trebuie să existe o coerență pe un anume plan pentru fiecare al vieții. Pentru fiecare dintre voi poate să fie pe un plan diferit, bineînțeles. Voi știți unde trebuie să aveți mai multă coerență, să vă ascultați cu adevărat. Da? A oferi este un mesaj care se poate vorbi despre tine, că e momentul să începi să oferi mai mult în exterior, într-un mod coerent, bineînțeles, fără niciun fel de haos. Sau pentru alții dintre voi este vorba să vă oferiți vouă mai mult, să fiți mai atenți la voi înșivă. Și avem abundența. Abundența ne vorbește despre cât de multe lucruri ai tu de oferit în exterior. Da. Nu vorbim aici de a începe să arunci cu banii în stânga și în dreapta. Abundența nu se referă doar la bani. Abundența poate fi de natură spirituală, poate fi de natură, nu știu, uite, tu știi foarte multe lucruri pentru că de-aia ești un geamăn, îți place să citești foarte mult, să faci conexiuni între ceea ce citești și din ce în ce mai mult poate vrei să înveți. Ai o abundență interioară, da? În tine zace ceva sau zac foarte multe calități și foarte multe lucruri. Ce faci cu ele? Pune-le în ordine, vine să spun. Aici avem la capătul cărților creativitatea. Pune o ordine în tine. De-aia ți se cere coerență, da? Cu ceea ce tu deții la toate nivelele, spiritual, personal, nu știu, resursele tale care sunt, dezvoltă-le, fii așa, un fel de, încearcă să te concentrezi pe a folosi cu coerență tot ceea ce tu ai înăuntrul tău și a oferi mai departe. Aici e vorba de a da mai departe din ceea ce tu deții, oferă celorlalți. Dar nu uita, într-un mod, mie vine să spun, echilibrat. Nu poți să începi să dai, hai să spunem așa, tu nu poți să vorbești cu cineva, pentru că tu ești un semn foarte comunicativ, tu nu poți să vorbești cu cineva, cu oricine, pardon, asta am vrut să zic, nu poți să vorbești cu oricine despre anumite lucruri pe care tu le ai înăuntrul tău, da? Trebuie să-ți alegi cu coerență persoana cu care să ai o discuție deschisă, așa, sinceră. Uite, vezi, această persoană e dezbrăcată. Deci tu trebuie să, într-un fel sau altul, să-ți dezvălui sau să-ți dezbraci sufletul în fața unei persoane care știi că e în coerență cu tine sau a trecut prin experiențe asemănătoare cu ale tale. Asta așa, ca un exemplu. Dar ce ne spun aceste mesaje este faptul că tu ai nevoie să-ți faci ordine înăuntrul tău, în tot ceea ce tu deții, interior vorbind, da? Și să începi să oferi celorlalți. Sau, dacă e vorba despre tine, că te-ai abandonat pe tine, ți-ai abandonat copilul interior, da? Îndreaptă către tine într-un mod coerent acele resurse ca să poți să creezi o nouă nu neapărat o nouă viață, ci să-ți creezi un nou ambient, îmi vine să spun aici, da?
Interesant. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem. Ce alte mesaje mai avem pentru voi? Da, îmbunătățește-ți forma fizică, spune, sau mă rog, sănătatea. Nu neapărat că e vorba despre forma fizică să mergi la sală, probabil că este vorba să fii mai atent la odihnă, mai atent la ce mănânci, mai atent la ce bei, de ce nu, da, tot ceea ce știi ce-ți face bine, știi ce-ți face rău, aici e vorba despre a încerca să fii cât mai atent ca tu să fii într-o formă fizică, să zicem așa, sănătatea ta să fie una bună. Abandonează resentimentele. Mi-aduc aminte că am mai ieșit mesajul ăsta la voi și data trecută când am făcut, ultima oară când am făcut această etalare, luna trecută, nu cealaltă, a ieșit același mesaj. Am o memorie foarte bună. Resentimentele nu te ajută sub nicio formă să ai o sănătate bună, să zicem, dacă vorbim despre sănătate. Aceste mesaje, acest oracol nu e neapărat doar despre sănătate. Tot ceea ce te mănâncă pe dinăuntru, tot ceea ce nu, poate și ceea ce nu recunoști ca în tine, poate fi ură, poate fi, nu știu, uite, miesilă de nu știu cine și totuși țin persoana aia pe lângă mine. Da? Tot un resentiment este, pentru că trăiești într-o energie care te mănâncă pe dinăuntru. E momentul să începi să renunți. Nu știu dacă e vorba de renunțare, zice, da, abandonează resentimentele. Mie mi-a spus, scoate-le din tine și atât. De-aia spun că dacă tu ai, de exemplu, cum am dat exemplu mai devreme, dar dacă tu ai de vorbit ceva cu cineva, uite, poate ai nevoie să vorbești cu cineva despre ce te mănâncă pe dinăuntru. Du-te și vorbește. Dacă nu ai cu cineva de încredere pe lângă tine, du-te la terapie. Pentru că acolo poți să-ți vergi amarul fără ca cineva să te judece, fără ca cineva să, nu știu, să nu mai vrea să vorbească cu tine. Încearcă să scoți din tine amarul ăla, pentru că aici vorbim despre lucruri care te mănâncă pe dinăuntru. Și bineînțeles că nu-ți fac bine din punct de vedere al sănătății. Au repercursiuni acele resentimente în sănătatea ta. Examinează-ți lucrurile care le-ai amânat. Aici e vorba despre ceva ce tot amâni. Poate că are legătură cu vorbitul ăsta, cu resentimentele astea. Aici ca și cum punem mâna și reia ceea ce ai abandonat de mult. Dacă de mult ai ceva de zis cuiva, nu mai întârzia să o faci. Aici mie vine să spun, hai să ne gândim cu toții că suntem la finalul unui an, începem un an nou, care, așa cum am spus în alte explicații, 2025 este un alt an de tranziție, e vorba să ne readaptăm, dar e ca și cum nu intra în 2025 cu lucruri care te negresc încă pe dinăuntru, pune mâna și scapă de tot ceea ce poți acum în 2024 și intră în 2025 cât mai ușurat, îmi vine să zic. Da. Cel puțin din punct de vedere emoțional, pentru că resentimentele se adună unde? În sufletul nostru, bineînțeles. Și de acolo pornesc anumite reacții, de acolo pornește ura, de acolo pornește furia, de acolo pornește, știu și eu, tot felul de alte emoții negative în noi, da? Așadar, tot ceea ce tu crezi că ai abandonat, dar s-a transformat în resentiment, ai abandonat, a rămas așa în aer, n-ai spus, încearcă să te eliberezi de ele, nu le mai amâna, vorbește,
ca să pot să încep 2025 mai ușurat, îmi vine să zic, nu neapărat mai sănătos, poate fi și asta, dar... Bun, hai să vedem îngerii iubire, ce au pentru voi. Încredere, ok. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt, foarte tare acest mesaj, îmi place. Și luna de miere, poate că ar trebui să vă dați, nu știu, uite câteva zile așa, de ce nu, dacă putem, de ce nu, să plecăm împreună cu partenerul de viață, câteva zile, fără copii, fără cățel, fără purcel, să fim noi în încredere sau să fim în acel sentiment de pot să am încredere în tine, vreau să te cunosc cu adevărat sau hai să ne cunoaștem acum în această etapă a evoluției noastre, da? Despre asta este vorba. Pentru cei singuri, de exemplu, că aici despre iubire putem să vorbim și despre cei singuri, poate unii dintre voi ori faceți o călătorie în această perioadă, ori vreți să faceți o călătorie sau poate ar trebui să faceți o călătorie voi cu voi. Uite, te iei pe tine și pleci de Revelion, nu știu, ori îți programezi dacă nu ți-ai programat încă Revelionul, dar cum spun mereu, timpul în tarot nu există, poate să fie nu neapărat pentru luna decembrie, e valabil acest mesaj, poate să fie în 2025, undeva unde voi veți pleca singuri, veți cunoaște o persoană în care e ca și cum în care tu va trebui să ai încredere, dar nu încredere oarbă ca și cum, da, wow, a apărut persoana asta și eu o simt și cred că e persoana pentru mine. Nu. E vorba despre a avea încredere să te deschizi, să te lași cunoscut și cealaltă persoană, să faci în așa fel încât să-ți dorești să cunoști cu adevărat cealaltă persoană. Pentru că aici este vorba despre învăța să vă cunoașteți unul pe celălalt. Nu poți să mai intri în relații, hai să le numim superficiale. E momentul să începi să-ți dorești cu adevărat să ai o relație de, hai să zicem așa, de să-ți dorești o relație sigură sau să creezi ambientul de încredere. Cum se face acest lucru? Doar când trece prin etapele normale într-o relație în care, bineînțeles, eu îmi dau voie să mă cunoști, tu îmi dai voie să te cunosc. Încercăm adevărat să ne cunoaștem, da? Cam asta e. Hai să vedem, acest oracol nu l-am mai folosit de o grămadă de timp și am avut chef să îl scot de data asta, să vedem ce are de transmis pentru voi. Ok, a sărit unul, îl luăm. Wow, flori. Avem aici pentru voi mesajul florilor care vine și spune și ne vorbește despre dulceață sau dulce și romantic, romantism. Pe partea amoroasă pare că este o perioadă romantică, o perioadă mai dulce, o perioadă care miroase frumos sau ar trebui să ne deschidem către aceste aspecte, da? Ui, ok, așa era. Leul, următorul mesaj, ne vorbește despre forță și succes. Poate că aici este vorba despre puterea iubirii, puterea romanticismului, nu știu dacă e corect, puterea dulceții, dragii mei. Așa cum spun și cum spune și proverbul, vorba dulce mult aduce, dulceața sufletească este cea care întărește o relație, este cea care aduce, care ne duce la succes. Nu putem să trăim în resentimente, nu putem să trăim în ură, nu putem să trăim în furie, pentru că nu avem cum să avem relații sănătoase. Nici cu partenerul de viață, nici în exteriorul nostru aici. Nu e vorba doar despre iubire. Tot ceea ce este dulce
echilibru într-un fel sau altul și este maniera de succes în relațiile noastre. Asta vrea să ne spună, cel puțin asta simt eu. Și avem monezile sau monedele, da? Nu știu dacă e săcuțul cu moneze aici. Nu știu cum e corect, monezi sau monede? Habar n-am, nu mi-aduc aminte. Puteți ziceți ce vreți despre mine. Avem noroc și bani, adică noroc la bani. Perioada asta este una benefică pentru a face bănuți. Sau, de ce nu, a avea câștiguri? Câștiguri în ce sens? Vorba dulce mult aduce și uite că îți aduce putere, îți aduce succes și îți aduce și stabilitate. Stabilitate din toate punctele de vedere. Emoțională, financiară și așa mai departe. Depinde doar de tine dacă captezi mesajul, da? Dacă ești coerent aici, că despre asta e vorba, ești coerent și captezi mesajul că vorba dulce mult aduce. Vorba dulce aduce succes și stabilitate pe toate planurile, din câte se vede. Abandonează veninul din tine și punem aici, concentrează-te pe a fi coerent și pe a oferi tot ce ai mai bun în tine, pentru că ești plin de resurse, bineînțeles, într-un mod echilibrat, nu oricui, nu în orice moment. Despre asta e vorba, e foarte simplu aici de înțeles. Cine vrea să înțeleagă, înțelege, cine nu, nu. Hai să vedem și acest minunat oracol, ce mesaje mai are pentru voi. Banchetul, aici vorbim despre a frâna un pic ritmul în care te afli în momentul de față și a celebra un pic mai mult frumusețea vieții. Avem o persoană care ca și cum și-a luat o pauză aici. Ia uite. Și-a luat o pauză și zice, vreau să mă bucur de ceea ce îmi place. În acest caz, această persoană e înconjurată de boluri cu fructe, a aruncat paharul de vin aici, îl avem, e aruncat, nu-i mai trebuie, nu neapărat că nu vrea să mai bea un pahar de vin, dar e ca și cum prefer să-mi iau o pauză și să mă bucur de lucrurile care îmi fac plăcere. Nu te pune să mănânci 15 kg de fructe, că nu e despre asta, e vorba despre lucrurile care îți creează plăcere. Acest mesaj vine cu frânează-ți ritmul în care te afli în momentul de față și bucură-te de viață sau de micile plăceri ale vieții, dacă vrei. Mâine sau dimineață, mai repede zis aici, tradus motamo înseamnă mâine, dar în același timp înseamnă și dimineața. Această persoană a început o nouă zi, ia uite, s-a trezit, se întinde în pat așa și mesajul este lumea te așteaptă. Da? Lumea, nu lumea, persoanele, ci viața. Viața te așteaptă. E ca și cum e o nouă zi, în fiecare zi e o nouă zi, să nu uităm acest aspect. S-a așezat acest mesaj pe aceeași coloană cu abandonează acele resentimente, veninul, și încearcă să te concentrezi sau nu să te concentrezi, să conștientizezi că fiecare zi e o nouă zi. Poți începe în fiecare zi acest proces de a pune ordine în tine, a fi coerent, da? De a căuta toate acele resurse pe care le ai și a începe să le oferi, da? Deci, ține cont de acest aspect. În fiecare zi este o nouă zi. Lumea, această viață te așteaptă ca tu să te trezești într-un fel sau altul. Uite că vine așa mesajul. Și avem castelul. Acest mesaj cam tot iese, observ așa. De câte ori îl folosesc, cam tot iese. Această persoană are o mână de praf în mână, da? A luat o mână de praf de jos și ca și cum doar praful a mai rămas de tot ceea ce a fost în viața mea cândva. Acest card vine cu mesajul, este momentul vindecării și nu a războiului. E ca și cum, ok, după război
rămâne doar praful. Dacă ultima perioadă din viața ta a fost una dificilă, ia-o așa, da? Ai oportunitatea ca în fiecare zi să interpretezi altfel ceea ce s-a întâmplat în viața ta. Nu considera că s-a ales praful de toată viața ta. E momentul să începi să te vindeci. Cum? Aici. Resentimentele astea care au rămas în tine. Vindecă-te. Nu mai e momentul să trăiești în acea atmosferă de război, de ranchiună, de ură sau de ce-o fi că ai acolo înăuntru tău. E vorba de ok, puneți mintea la contribuție. Tu ești foarte bun pentru a clasifica evenimentele din viața ta. De ce să stai și de ce să alegi? Pentru că aici e vorba despre noi alegem cum trăim. Dacă eu aleg doar partea asta de rău, aoleu, s-a ales praful de viața mea, unde e coerența? Nu, în fiecare zi te poți bucura de această viață, dacă vrei, dacă alegi doar asta. Aici tu știi ce tot amâni aici și nu vrei să scoți din tine, ce resentimente, ce venin, la ce venin nu vrei să renunți. Clasifică-ți evenimentele, vindecă-te odată, scapă de ranchiună și bucură-te de această viață, pentru că viața e despre a o trăi, nu e despre a trăi înveninat, îmi vine să spun. Nu pot să zic altceva. Dragi gemeni, Oitalare, nu pot să zic altceva. Voi faceți ce vreți cu ea. Eu nu mai am altceva de zis. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!